Bună și bine ai venit la arhetipul războinicei. Astăzi îl descătușăm împreună pentru situații în care ai nevoie de o hotărâre urgentă sau simți că granițele tale sănătoase sunt atinse și te simți poate rănită sau furioasă sau neputincioasă. Unde în corp este acest aspect al femeii războinice? Se află exact aici, în diafragmă, deci este mușchiul care ne ajută la respirație, mușchiul respirației și te rog exact să faci și tu un astfel de exercițiu cu mine. Deci, pui mâinile pe coaste, și la inspirație respiri și extinzi, iar la expirație aduni coastele. Asta este mișcarea, este ca și când ai cânta la un acordeon. Dacă îți simți coastele, sunt formate dintr-un os și un spațiu liber între oase, deci sunt mai multe coaste. Spațiul liber, când avem stres, nu e deloc moale, deci se contractă. Acest exercițiu te face să îți amintești de amândouă calități ale femeii războinice și anume pacea ei interioară, deci dorința de a conserva viața, ceva foarte moale, și devotamentul ei, deci autodeterminarea. Este ca și cum scoți o sabie imaginară și tai adevărul în două. Dacă la început ți se pare cumva greu acest exercițiu, sau s-ar putea să ai o amețeală în cap, deoarece capul se oxigenează mai tare, deoarece respiri mai mult, deci îți folosești și plămânii și diafragma mai mult decât în ziua ta cotidiană, am un exercițiu ajutător pentru tine și te rog să te ridici în picioare și ceea ce trebuie să faci, te rog, fixează-ți spatele cu pumnii și deschizi astfel, așa, diafragma. Deci, efectiv, încerci să faci exact poziția opusă decât stai în birou sau la mașină, în mașină, scuză-mă. Deci, avem tendința, când simțim furie sau o emoție neplăcută, să strângem automat această zonă. Îți doresc mult succes. Astăzi este puțin mai provocatoare tema pentru acasă, dar sunt sigură că vei reuși și ne vedem mâine.